Da, vă mai zic? Hai că vă mai zic. Deci, în primul și în primul rând, să-i dăm coronei la... Da? Lămâie de asta. Să-i dăm coronei că se aude că vitamina C nu ajută, așa că de ce să nu încercăm? În al doilea rând, stai că mi-am scris aici câte ceva. Da, lasă până una alta. Vreau să fac un apel la cercetători care caută cu disperare un leac pentru coronavirus. Recomand acelor cercetători, de fapt tuturor, să caute un leac împotriva coronavirus, nu pentru coronavirus, dacă se poate. Un alt sfat pe care vi l-aș da ar fi următorul, nu e pentru toată lumea. Supraponderalii ar fi cei mai indicați să rămână în casă, pentru că altfel s-ar putea să o dăm într-o epidemie de hernie. Da, ne distrăm, nu? Hai că vă mai zic vreo două și vă las. Dacă... Da, nu cred că vă interesează pe voi așa ceva. Ideea e că, cred că, ce vroiam să vă zic, cred că vă doare în lupă, că mă doare în gât. Și înainte să plec, dacă se pierde controlul asupra situației, asupra virusului și astea, se schimbe bateriile la telecomandă, e primul lucru care îl încerci când pierzi controlul. Asta a fost cam nașpa, dar atâta am. Vă mai zic eu când îmi mai vine ceva. Da, să ne mai și râdem, mai băgați și voi câte un video, așa că am foarte mulți prieteni și poate chiar necunoscuți care sunt și așa un pic mai funny câteodată. Mai băgați câte o glumă, mie poate îmi reușesc câteodată, da, câteodată nu. Acum după aprecierea fiecăruia. Vă mulțumesc oricum că v-ați uitat la mine. Bine, pa!